Ce reprezintă operația de deviație de sept nazal? Septul nazal este o bucată subțire de cartilaj și os, situată în interiorul nasului, ce separă cele două fose nazale. Cu alte cuvinte, putem spune că este peretele din mijlocul nasului. Lungimea septului nazal este de aproximativ 7 cm la adulți. Unii oameni au septul nazal îndoit, curbat, atât de mult încât acesta împiedică respirația printr-una sau prin ambele fose nazale. Uneori acest fapt se datorează unui traumatism nazal, iar alteori forma septului nazal este determinată de o creștere a sa, așa zis, dezavantajoasă. Identificarea acestei modificări de forma septului nasului se face în cadrul unei consultații ORL, de cele mai multe ori fiind necesară și o examinare endoscopică a foselor nazale pe toată lungimea acestora, din față până în spate. Noi, medici ORL, putem să efectuăm septoplastia, adică operația prin care îndreptăm septul nazal. De ce unii pacienți au nevoie de septoplastie? Dacă nasul este înfundat din cauza unui sept nazal deviat, atunci o operație va ajuta cu siguranță. Uneori trebuie să îndreptăm un sept nazal deviat pentru a crea loc suficient în fosele nazale, astfel încât să putem realiza, de exemplu, chirurgia endoscopică sinusală. Trebuie să reținem că septoplastia nu are ca scop modificarea formei nasului, adică schimbarea aspectului exterior al nasului. Acea operație se numește rinoplastie. Dacă pacientul dorește și modificarea aspectului exterior al nasului, colaborarea cu un medic chirurg plastician este benefică. Mulți pacienți pun întrebarea: când trebuie să mă operez? Practic, niciun om nu are septul nazal perfect drept. Există un grad de deviație septală întotdeauna. Trebuie să reținem că simptomele deranjante pentru pacient vor apărea în general numai dacă septul nazal este deviat semnificativ. De asemenea, trebuie să ne amintim că respirația prin nas este normală, adică fiziologică, nu cea prin gură. Lipsa unei respirații eficiente prin nas poate conduce și la alte boli, cum ar fi sinuzitele. Cu alte cuvinte, dacă pacientul nu are simptome deranjante și dacă nu există alte boli nazosinusale, operația de deviație de sept nu este neapărat necesară. Dar dacă pacientul respiră mai mult pe gură sau este dependent de picături sau are sinuzită, iar septul său nazal este deviat semnificativ, atunci septoplastia devine o operație necesară. În ce constă această intervenție chirurgicală? Operația durează în general 30-45 de minute. Anestezia generală este de cele mai multe ori folosită, deși există anumite cazuri când poate fi suficientă o anestezie locală. Operația este făcută prin interiorul nasului, astfel încât nu vor apărea cicatrici sau vânătăi pe față. În principiu, facem o incizie în interiorul nasului, evidențiem porțiunile de cartilaj sau os deviate, le îndepărtăm, uneori le îndreptăm și le punem la loc, iar la final suturăm incizia inițială. Pentru a realiza efectiv această operație există mai multe metode, iar medicul ORL o va alege pe cea care se potrivește cel mai bine pentru pacient în funcție de particularitățile deviației sale de sept. În cursul aceleiași intervenții chirurgicale, în funcție de celelalte patologii ale pacientului, vom putea efectua, de exemplu, și micșorarea cornetelor nazale sau rezolvarea sinuzitelor. În aceste cazuri, durata operației evident va crește. Ce se întâmplă după operație? De cele mai multe ori, pentru a preveni sângerarea și a oferi suport și stabilitate, vom face un tamponament nazal, postoperator. Aceste tampoane nazale sunt niște pansamente care vor bloca nasul pacientului, astfel încât acesta va trebui să respire pe gură. Îndepărtarea acestor pansamente se face la 24, uneori 48 de ore după operație. Este posibil să existe sângerare, de obicei mică, la îndepărtarea acestor pansamente. Această sângerare nu este motiv de îngrijorare și se va rezolva rapid. Uneori, pentru a preveni cicatrizările defectuoase, vom pune în interiorul nasului niște separatoare pe care le vom îndepărta după aproximativ o săptămână. O întrebare care este adresată frecvent de pacienți este dacă doare după operație. Răspunsul este că, în general, nu doare după operație, dar zona facială poate fi mai sensibilă timp de 2-3 săptămâni. Câteva aspecte despre îngrijirea și recuperarea postoperatorie. După operație, pacientul nu trebuie să sufle nasul timp de câteva zile ca să nu pornească o sângerare. Strănutul se va face cu gura deschisă, tocmai pentru a proteja nasul. Timp de 2-3 săptămâni după operație, pacientul
poate elimina secreții apoase, uneori amestecate cu puțin sânge. Acest lucru este normal. Nasul va rămâne înfundat 10-14 zile după operație, timp în care se vor elimina crustele, cheagurile de sânge și se va diminua edemul postoperator. Evident că medicul orele va recomanda pacientului operat o medicație postoperatorie adecvată, spray-uri nazale, comprimate, etc. Pe toată perioada recuperării, pacienții trebuie să evite mediul poluat, incluzând aici fumatul. Postoperator, la recomandarea medicului ORL, pacientul va reveni la control, uneori de mai multe ori, pentru toaletarea foselor nazale. Dacă există fire de sutură, acestea vor fi îndepărtate fără durere la 5-7 zile postoperator. Alteori, aceste fire de sutură se lasă în nas și se vor resorbi singure în timp. Repausul la domiciliu este indicat în general 7 zile. Dacă pacientul depune efort fizic intens, atunci poate fi nevoie de repaus timp de 14 zile. De asemenea, dacă pacientul practică sporturi în care riscul traumatismelor nazale este ridicat, o recuperare de aproximativ o lună poate fi necesară. Ce complicații pot apărea? Chirurgia septului nazal este sigură, dar, ca la orice operație, există uneori și anumite riscuri. Uneori postoperator poate exista sângerare nazală, astfel încât tamponamentul nazal poate fi prelungit. Dacă sângerarea este abundentă, poate fi necesară reinternarea pacientului și oprirea acestei sângerări la sala de operație. Această complicație se întâmplă foarte rar. Infecția în nas este rară după această operație, dar dacă se întâmplă, poate fi periculoasă. De aceea, tratamentul medicamentos de după operație, cât și controlele postoperatorii recomandate de medicul orele, sunt necesare. Rare ori, postoperator poate rămâne o gaură de mici dimensiuni la nivelul septului nazal, deci în interiorul nasului. De cele mai multe ori, această comunicare nu produce simptome și nu necesită niciun tratament. Rare ori pot apărea local cruste și sângerări și poate fi necesară o intervenție chirurgicală prin care această gaură septală să fie astupată. După operație, vârful nasului poate fi un pic mai moale. Acest fapt nu afectează deloc pacientul. În rare cazuri însă, mai ales dacă există și modificări de forma vârfului nasului, poate fi necesară o reintervenție chirurgicală. După cum spuneam, acest lucru se întâmplă extrem de rar. Amorțeala dinților din față poate apărea uneori de după operație. Nu este niciun motiv de îngrijorare, deoarece această senzație va trece cu timpul de la sine. Care este alternativa la operație? Dacă septul nazal este deviat semnificativ, provocând simptome pacientului, atunci nu există alternativă la operație. Cu alte cuvinte, în aceste cazuri, numai intervenția chirurgicală poate rezolva deviația de sept și mai departe simptomele pacientului. Alteori pot exista și alte boli la nivelul nasului care pot fi tratate medicamentos fără riscuri semnificative. În aceste cazuri, dacă prin tratament medicamentos respirația nazală se îmbunătățește, astfel încât pacientul este mulțumit, o deviație de sept neimportantă poate fi lăsată pe loc. Dar chiar dacă operația de deviație de sept nu va fi făcută imediat, este bine ca pacientul să știe că are deviație de sept, să știe gradul acesteia și să fie informat că această operație se poate face și peste un interval de timp în funcție de evoluția obstrucției nazale și altor posibile patologii nazosinusale.